Ce tare episodul ăsta. Mamă, o să dau chiar acum like. Ia unde e? Băi copile, ți-am mai zis. După ce că n-ai știut să faci 5 plus 3. Băi, tu te mai uiți și la YouTube. Firar tu să fii. Acum Sinci TV-ul. Dacă nu, te bagi o iei șamar de la mine. Dar uite, mamă, mă uitam și eu la un canal foarte bun. Ia uite, vino și tu să vezi ce, uite, să vezi ce canal. Ia mă să văd eu. Ia. Nu cred? Luca? Ha? Și nu uita, dacă încă nu te-ai abonat la acest canal, nu uita să apeși acel buton roșu. Trebuie să fie gri. Uite cum îl am eu chiar acum. Ia uitați. Ia uitați. Unde a dispărut? Bă, da. Ia uite. Trebuie să apăsați aici. Abonează-te. La mine pe televizor așa e. Nu e ca la voi dacă vă uitați pe calculator sau așa. În fine, dați subscribe. Da. Hai că închipa. Băi, scăpați atât de repede, nu. Subscribe.